Tony, arfele de vedetă, te rog. Zic suficient. Cum a fost podcast? Cum a fost podcast? Vis. Vreau să mai faci. Și banii? Banii vi dau eu. Numai voi invitați-mă. Nu, frate, lasă cam. Vând chei. De ce? Cheile astea. Ah. Când ai stabilizare. Vrea cineva harfe? Le dau, mă. Dar nu mai da, mă. Vin sculele, bă. Băi, dar mă faci acum, nu vezi că mă filmează ăla. O să interviu. Deci vedete ca tine. Da, știu, dar nu trebuie să ne facem de cocos. Hai Honda, pui, bă. Spune, Tony, părerea despre Toba lui Sobi, care o să cadă pe drum. E șmecher. Bă, am și două Subaru. Da, știu. Eu am un Clio. De 1-2. Care pornește când? Vrea el. Exact. Da. Nu mai are baterie. Auzi? Spune să pornească acum Clio. Nu. Hai, bă, te rog. Nu, că am luat bateria de pe Honda ta. Și nici măcar nu se mișcă așa ceasurile când pornește. Vezi viața de Honda. Hondist. Quality content. Da, știi? Nu poți să iei asemenea oameni în seamă. Будто бы движ, что вне закона, вымораживающий народы. Тут с молотка летят иконы, блокбастер без микрофона. Сам накалял себя же снова, сам бил в голове свою тревогу. Сам удивлялся неудачам и сам залезал в эту берлогу. Мой трип — это трезвый, честный рядом, камбэк из ужасной небылицы. То была вода, а не досада, слезы, но радостей на лицах некоторых. Но не понять, почему так зол был тот или тот дегенерат. Говорили потребители бетон, прогоню злой шорох. Я негодовал какого, эти баламуты заварганили хоррор. Плата залагала от такого, психика хапнула перебора. Взял бы дрог, порох и пока коридором. И пока сей город одичал, я бы хантером оберегал эти доступы ваших наивных взоров. Когда погиб Peugeot îi viață. Viață. Marius, pe o scară de la 1 la 1, cât de căcat e telefonul tău? Nu discuți pe asta. Bă, lentila e motherfucker, bro. Deci uite cum arată lentila e. Așa arată un sărac. Vedeți? Mamă, ce ai de lung. Telefonul săracului De și săracul. safiră ăla, mă. E de zirconiu Sincroniu. tras în dungă. Nas în lungă. Marele tuner Sabolt. Shabolt. Shobi. Opel, fra, ce vrei? Tuning. E, dacă nu vă luați pe joc, vă pică toba. Sobi, ce faci, Sobi? Dai cu scuipat. Răstrici mașina. Hai, domn regizor, indicații vă rugăm. Cum se face scena? Super blană, trebuie să ai imaginat. Da, jos. Artă, priviți-l, un artist în devenire. Marius, cel mai fotograf dintre fotografi. Mai dau eu așa arată cu foc. Cu ce Sony faceți poze, domnule Marius? Nu este Sony, dar este sub acoperire. Va fi cumva un Sony. Este un Nikon cu senzor de Sony. Să înțeleg. Așteptăm o rată, știi? Providentul. Numai fotografi aici, numai fotograf și Marius. Numai fotograf și Marius. Aia sunt vai mulții mei, am și un căcat de Nikon. Mai faci unboxing cu mâncare de la Măta. Momentan mă luăm o pauză că ne-am gășat. Ne-a prins bine mâncarea din vară. Sobi, videograful! 2 albume, mai mici. Alexandra, haide să fim pe creație. Trebuie să fim creativi. Fii atent, Alexandra, pe creație, știi? Asta, bam, de toate mașinile de aici, puse în New York, în munte acolo, știi, frumos, în munți. Mare de New York. Ca nici fost pe carbon, știi? Da. Iubire, hai strânge școală, plecăm. Arată-ne, Marius, ce ai tu cel mai mare în viața ta? Poate un alta secretă. Sobi, cum e afară? Blană. Cum se pare? E cald, hă? Da. Mai venim. Marius, cum e vremea de aici?
un pic călduț, ne-am îmbrăcat cam gros. Ești boschetar să mă armă asta. Băiatul, îți dau 2 lei. Atenție, se produce artă. Se filmează. Autofocus de Panasonic. Cum este, Alexandra, să fii creativă?